Bine, v-am găsit la un nou episod astăzi. O să o luăm pe Lumi, dar ca să vă arăt că nu e fake, sunt pe un cont de-al meu, Rece69, și mă cheamă. Uite-mă, bă, ce naibii tot vreau, mă, copilul ăsta. Deci o iau pe Lumi pe acest cont. Ok. Am luat-o. Bun. Acum ne vom duce pe contul al vechi. Pe teren de Samsung. Ok. Așa. Swamp Croc is ready to rock. O avem pe Lumi free. Ok. Bam. Animație full. Deci vedeți, vă, nu e nimica fake. Un sushi? What the fuck? Ce fac eu cu sushi? Hai să facem șmecheria. Asta vom face. Fuck. Păi ce să jucăm? Eventual să schimbăm. Hai să încercăm să facem 10 minute tricorul pe ea. Ok, să dăm așa. Bun, mamă, ce mișto e meciul. Ce slab sunt ăia, Aurico și Pai și să mamă, slab. Am gândit. Ok, ne rup. Suntem cam morți. Da, am pierdut meciul ăsta, ce să win. Ok. Bun, hai că am făcut 3 kill-uri. Deja 3 kill-uri, ești nebun. Hai că totuși ăștia sunt slabi. Am așa să-i bat. No. Măcar îi bat ăștia. Nu pot să cred că moare și chit. Deci dacă moare și chit... Ok. Făcut deja un win battle, după aia trebuie să luăm sushi rolurile, ok? Și dacă pot, fac și acele 30 de win-uri, că chiar sunt de folos. Ok. Bro. Ok, let's play this fucking game. Prost sunt că dă-dui super. Nici măcar nu nimeri și dă doi. Nu mă întreba, nu știu de ce, tot am hiturile de ampulă. Las că bată ăștia. Bă, da, omul ăsta-i tâmpit. Ok, hai să luăm un start. Ok, da, mi-a dat excelent, cel mai bun reward. Mulțumesc, Supercell. Ce să zic? Exact 200 de coinuri, adică nimic. Mai pe scurt nimic, 200 de coinuri. Așa. Dacă vorbiți așa ce spun că am răgușit. De asta. Du-te, mănâncă chila. Ok, hai că ai dat 2 kill. Slab. Mă piși pe pinta. Hai bă.
Chiar că distraction. Bun, hai, am făcut ăla. Ok. Stai cu eu sunt evident ca de obicei. Da, fac tot ce vreau. Ok, ăștia-s player. A, bă, nu sunt tot boți. Sunt boți. Da, sunt boți. Avem șanse să-i batem. Ok, bro. Ok, slab. Așa, nu înțeleg de ce n-a scris nimeni niciun comentariu video ăla, că vă putea până în următorul videoclip. Nu știu, vă e rușine să apăreți în videoclipurile mele sau ce aveți de lumea scris în comentarii. Nu cred că v-ar fi rușine să apăreați pe net. E contul vostru, nu-i fața voastră. Mă, ce? Du-te, mă, omoară-și pe aia. Hai, bă, frate, hai, bă, că te cu o oră, du-te. Bun, gata. Hai, bă, ok, let's play this fucking game. Battle Explorator. Mai slab, cu aia toți sunt slabi. Mă jumătate de aici. Hai, mă, vino, mă, șmecher. Vedeți? Asta e un bot player. Cred că am lăsat că am dus de val, ok. Da, scot cum face asta toată treaba, haide. Da, văd că l-a omorât Sphinx. Sau Sphinx ăsta, cum o cheamă. Trece papeta. Mărcenă. Diviu. Ce horror ăștia. Bă, să fi văzut la meci, am uitat să vă spun. A fost egalitate, n-a pierdut nimeni. Ok, fost cam prescădăt, e super. La meci atunci n-a pierdut nimeni, a fost egalitate. Bă, dar și ăștia de la Craiova proști. Ok, tot uite ce-a făcut tot, lăsați așa. Încă 3 win-streak-uri mai am nevoie. Opa, ce avem aici? Ok, nimic. Este cu opa. Opa, am unul la max level. Da, un skin amărât, pe care nu știu dacă am ceva. Ok.
Da. This is deeply uncomfortable. We are drunk. Haideți mă, fii răpeniți, de slab din voi. Ești o slab. Deci, iar, dacă mor meciul ăsta, sunt cel mai slab pe el în lumea. Deci, dacă mor meciul ăsta, sunt cel mai slab pe el. Recunosc, dacă. Deci, nu recunosc că nu sunt cel mai slab pe el din lume oricum. Dar fii atent, sunt cel mai slab pe el din lume dacă pierd meciul. Ok, n-am murit. Uite, Martino. Și nu uitați să mă susțineți cu un like pe această serie de 10.000 clicuri pe un brawler anume. Ok, hai să terminăm, știam. Mamă, ce slabi, bro. Ultimii slabi, bă, n-ai ce să le faci. Bă, ești slab, bă, și tu cu măta aia ta proastă te-ai făcut. Cu Davidul 18 plus, că vreau un amărât de om. Aici trebuie să faci tu meciurile, mă, că dacă le fac ăștia nu merge nimic. Bă, tu pierzi, mă, dacă faci aceste meciurile. Ma, da, e luz, băieții mei. Uite-l ce slab e. Mie vei da mama lui. Deci dacă pierdeam meciul ăsta, eu cred că facem scandal. Dacă pierdeam meciul ăsta. Ok, așa e ce o să bate. Uite cum cheamă Socrat. Pe ăla îl cheamă Socrat. Nu, sper să n-avem două lumi, bine, hai că n-avem. Slabi. Da, deși e super deja bani. Slabă. Am puțit boți. Haideți le facem. Și cam asta a fost și videoul, sper că v-a plăcut. Ca de obicei, și dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like. Iar noi ne vom auzi data viitoare. Pa, pa!